Grigorie a auzit un zgomot. A ieșit afară. Pe stradă era deja cald. Părea că sfârșitul lunii aprilie se pregătea să treacă imediat în vară. Cine e acolo? A strigat un bărbat de pe veranda unei mici case. Nicolae, ești tu? Grigorie, hai, ieși. L-a chemat un cunoscut de pe strada vecină. Vreau să te întreb ceva. Grigorie a ieșit pe poartă. Vecinul i-a arătat câteva detalii. Acesta și-a scărpinat capul. Ei bine, intră, să căutăm, a spus el și s-a îndreptat spre magazia lui. Acolo era de toate. Clavca cu copiii a plecat la soră sa, așa că eu sunt singur. Era duminică, iar perioada postbelică era grea. Oamenii nu erau pregătiți moral să facă ceva. Vroia să se odihnească puțin, dar trebuia să ridice țara. În curând, sovozul va lucra fără zile libere, va începe recolta. Nicolae lucra ca tractorist. I-a căzut o piesă. Grigorie, deși lucra în sovoz, era considerat un om priceput. Era și strungar, și lăcătuș, se pricepea la tehnică. Așa, a spus bărbatul, căutând prin numeroasele cutii, cred că asta se potrivește. A început să se gândească ce ar putea face. Grigorie, poate un păhărel? A scos Nicolae din geacă o sticlă. La magazinul tău nu e acasă. Poate, a zâmbit vecinul. Acum mă ocup de tot. A alergat în casă după pahare și gustări. Ei lucrau și beau în același timp. A venit momentul când Grigorie a făcut ceea ce voia, erau deja destul de bine beți. Vreau, Grigorie, să mă duc în Kazahstan, i-a spus oaspetele prietenului său. Dar nu am fost de acord. Deci poți să-ți strângi lucrurile și să pleci chiar mâine. Acolo e ca în Maroc cu stepă. Tot timpul vânturi, condiții grele. Probabil vor să deschidă un nou colhoz, a ghicit Grigorie. Acum sunt planuri de 5 ani peste tot, nu mai am puteri, a suspinat el. Toți și-au dus planurile la capăt, iar în final trăiești într-o colibă, fără condiții, doar muncești pentru binele țării. Iar eu, Nicolae, m-am săturat de război, mi-a fost de ajuns să stau în tranșe. Acum vreau să-mi încălzesc oasele la sobă. Dar nu, să piară totul. Nicolae nu era un om simplu. Tatăl său ocupa o funcție mică în partid, așa că au rămas în spatele frontului. Desigur, nici lor nu le-a fost ușor, dar Nicolae nu a auzit cum explodează obuzele, nu a văzut cum mureau prietenii. Toți visau doar la victorie. Dar când a venit, nu a fost mai ușor. Trebuia să-și dea ultimele forțe muncii. Bărbații au terminat sticla. Grigorie s-a cufundat în amintiri groaznice. Durerea a umplut din nou inima lui. Un singur lucru îl salva, Clavdia. L-a așteptat pe soț, s-a rugat mereu pentru el, poate că Dumnezeu a auzit-o. Femeia a protejat 2 copii mici. Vreau o altă viață, a spus Grigorie, neașteptat. Și am o astfel de oportunitate. Rațiunea lui părea să se fi întunecat. Am găsit, Nicolae, o comoară, complet întâmplător. Cu un miracol am reușit să o aduc acasă. În sfârșit, am găsit o persoană care este dispusă să-mi plătească bani pentru ea. Vreau să plec de aici în oraș, acolo va fi mai ușor. Și vreau să-mi iau copiii. Ce văd ei aici? Vor munci la fel în colhoz sau în sovoz? Grigorie se temea atât de mult că, dacă cineva află, imediat îi vor lua totul. De aceea, a trebuit să caute un om de încredere timp de aproape 3 ani. Și fie din cauza băuturii, fie din cauza emoțiilor, dar atunci Grigorie i-a spus vecinului mai mult decât trebuia. Dacă doar ar fi putut să întoarcă asta. Dar, cum se spune, cuvântul nu este vrabie, dacă a ieșit, nu-l mai prinde. Nicolae a plecat acasă, iar Grigorie s-a îndreptat spre casa lui. Se simțea greu în suflet. S-a culcat imediat. Era deja întuneric de mult, ceasul arăta aproape miezul nopții. Bărbatul a început să plângă și a căzut în somn. Și-a visat din nou grodi uriașe de la obuzele explodate, trupuri înfășurate în sânge ale prietenilor. Durerea îi sfâșia inima și striga de lipsa de sens a tot ce se întâmpla. Cine e acolo? S-a trezit brusc când ceva a căzut pe podea. Nu a primit răspuns. Grigorie a vrut să se ridice, dar a simțit cum i s-a strâns gâtul. A încercat să se elibereze, dar nu a putut. Unde e comoara? A șoptit o voce de bărbat. Vorbește, altfel te omor. Hai, nenorocitule! Cu greu a rostit Grigorie și a simțit cum un cuțit ascuțit i s-a înfipt în burtă. Nicolae a alergat repede spre magazie. A căutat prin ea. Afară era o noapte întunecată.
Întreaga sat era deja adormit. Nimic, nenorocitule, nu e aici. A oftat vecinul, săpând totul în jurul magaziei și înăuntru. S-a întors în casă. Grigorie era deja mort. Asta nu l-a deranjat deloc pe oaspete. A căutat în vechea casă, dar nici acolo nu a găsit nimic. Se apropia ora 5. Nicolae a început să înțeleagă că a omorât un om fără sens. Trebuia să fugă. A mai căutat puțin, speranța de a găsi comoara nu-i dădea pace, dar totul a fost în zadar. Bărbatul s-a întors acasă și s-a culcat. După o jumătate de oră, s-a ridicat, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, mintea lui fierbea. Maria, plecăm în Kazahstan, a declarat el neașteptat soției. M-am răzgândit. Totul, pregătește-te. Ești în toate mințile tale? A început ea imediat să plângă. Nu vreau să merg acolo. Nicolae, hai să rămânem aici. Dar soțul era neclintit. În aceeași zi, i-au dat toate documentele necesare, soția a strâns lucrurile și, cu lacrimi, l-a luat pe fiu. După amiază au plecat. Mai întâi au ajuns în oraș cu o căruță, apoi s-au urcat în tren. Soția lui Grigorie a primit o zi liberă luni pentru muncă bună, așa că s-a întors acasă doar târziu seara. Mâine, marți, trebuia să meargă la muncă. Grigorie! A strigat ea și a leșinat. Copiii au alergat la vecini. În acea vreme, nici expertiza medicală, nici activitatea de investigație nu erau la nivelul de acum. Dar totuși, Nicolae a fost interogat când era deja în Kazahstan. A spus că nu știe nimic. Au trecut 70 de ani. Iarna părea că durează la nesfârșit. Victoria și-a șters fereastra autobuzului cu mâneca. Totul o plictisea deja. Cum aș vrea să închid ochii și să am deja diploma, a șoptit fata. Încă 1 an și jumătate. Nu mai am puteri. De câte ori a întârziat la prima lecție. Fata nu-i plăcea nici specializarea ei, nici institutul. Dar așa s-a întâmplat că, în funcție de punctele pe care le-a obținut, la buget rămânea tot felul de prostii. Victoria obține o diplomă de învățământ superior, iar apoi fă ce vrei, i-a spus atunci tatăl ei. Fata, nu ne putem permite o facultate plătită. Și problema nu era nici măcar în preț. Fata, după terminarea liceului, nu știa ce voia. Parcă nimic nu-i plăcea. Odată se va termina asta și mă voi simți cea mai fericită persoană din lume. Totuși, a zâmbit. Victoria a căutat în geantă și a scos o carte. Fața ei s-a strâmbat imediat. Naiba, de ce am ales franceza? Se înjura ea pe sine. Cui îi trebuie? Bine, voi încerca să citesc. Victoria plutea pe val. La școală a avut o clasă de franceză. La început îi plăcea, dar apoi a abandonat totul. Deși la cursul ei se descurca mai bine decât toți ceilalți în gramatică și putea spune ceva. Cu înțelegerea era puțin mai simplu. Fata se uita fără probleme la filme în limba franceză. Înțelegea până la 70% fără efort. Așa că nu se putea spune că Victoria era complet nepricepută. Fata era fascinată. Citea o poveste. Era vorba despre un francez care a găsit o comoară antică. Interesant, a spus Victoria, ce s-ar întâmpla dacă aș găsi o comoară? Nu m-aș refuza să caut prin locuri neobișnuite. Trebuia să mă înscriu la arheologie, nu la publicitate. Deși specializarea suna oarecum misterios, în esență, Victoria studia managementul și marketingul. Și toate acestea o enervau teribil. Fata aproape că a ratat stația ei. A sărit ca o săgeată din autobuz. Victoria și-a plecat capul și s-a îndreptat spre o clădire mare. Aici a petrecut aproape 4 ani din viața ei. Studenta a ascultat o lecție despre iresponsabilitatea ei și a intrat în sală. Victoria nu avea nimic de spus și, în general, totul o plictisea. Fata aproape că a adormit până la sfârșitul zilei de studiu. S-a trezit doar când s-a terminat ultima oră. Victoria, vii cu noi? S-a apropiat de ea o colegă. Vrem să stăm la o cafenea. Nu am dispoziție, a răspuns ea. Și trebuie să merg acasă. A decis Victoria să nu meargă cu prietenii. Mergea singură pe stradă. În ciuda frigului, voia să se plimbe puțin prin ger. Victoria s-a întors acasă. Părinții ei nu se întorseseră încă. A lăsat geanta și s-a întins pe canapea. Avea senzația că ceva trebuie să se întâmple. A șoptit ea. Poate am lipsă de vitamine? Nu am puteri deloc. Fata locuia cu părinții. Cu mult timp în urmă, mama lor a decis să părăsească vechiul sat și a riscat să obțină o educație în oraș. Aici,
Tamara s-a căsătorit și a născut mai întâi un fiu, apoi o fiică. Alexandru a studiat la Moscova și apoi a rămas acolo. Avea deja propria familie. Bună! Prima care a venit de la muncă a fost mama. Victoria, trebuie să mergem în weekend la țară. Nu, doar nu asta, a protestat ea. Ma, ce vom face acolo iarna? Da, a apărut un cumpărător pentru casa bunicului. Poate că, în sfârșit, o vom putea vinde, a zâmbit ea. Victoria, nu mai am puteri pentru asta. Se va prăbuși în curând. Oricum nu mai are feronerie, acoperișul curge. Poate că omul are nevoie de pământ. Dar cine s-ar îngriji de această ruină? A ridicat din numeri Victoria. Am putea obține cel puțin 50.000 pentru această ruină. În ciuda faptului că Victoria nu voia să-și petreacă ziua liberă, a fost de acord să meargă cu mama ei la țară. Așa a decurs viața ei. Nu se putea spune că Victoria era o persoană sociabilă. I se părea adesea că nu avea niciun scop în viață. Niciun hobby nu o interesa. De fapt, fata nici nu știa ce îi plăcea. Nu se deosebea de ceilalți. Așa că se simțea destul de bine. Săptămâna trecea încet. În sfârșit, a venit vineri. Tatăl s-a întors mai devreme. Avea o mașină, dar mama nu voia să-l roage. Mai bine odihnește-te mâine, a răspuns ea soțului. Noi, cu Victoria, ne descurcăm singure. Mama și fiica au plecat spre țară. Era un ger puternic. Victoria tot murmura ceva pentru ea. Doamne, ce frig de câine! Sărea de pe un picior pe altul. În sfârșit, trenul a sosit. Până la țară puteau ajunge în 2 ore și jumătate. Victoria s-a uitat pe fereastră, unde nu era nimic altceva decât zăpadă. Fata a tresărit. Spațiul părea infinit. Era puțin înfricoșător să vezi o astfel de imagine. Creierul uman era liniar și, pentru a funcționa normal, avea nevoie de un suport. Dar când nu era nici început, nici sfârșit, începea să se piardă. Ah, devine înfricoșător când te uiți la aceste câmpuri nesfârșite, a spus ea mamei. Cum trăiesc oamenii în nord? Acolo totul este infinit. Se obișnuiesc, a zâmbit Tamara Petrovna. Victoria, omul se adaptează la tot. Ma, îți amintești de bunica? A întrebat ea. Știi, în familia voastră tot timpul au fost tragedii. Da, a suspinat ea, și eu mă amintesc cu greu de bunica. După ce străbunicul a fost ucis, străbunica a rămas singură cu 2 copii. Timpul era foarte greu. Oamenii nu aveau ce mânca, fiica ei a murit de epuizare. Era foarte greu pentru ea să crească singură 2 copii. În plus, cineva din sat a turnat-o că a furat cereale. Cu un miracol a fost eliberată, dar a muncit apoi 3 ani fără plată. Bunicul meu era mai mare, așa că a supraviețuit. Apoi a venit dezghețul. Oamenii au simțit o suflare proaspătă a vieții. A fost un adevărat eveniment pentru toți. Străbunica a murit când bunicul a împlinit 20 de ani. Până atunci, el lucrase deja câțiva ani în colhoz. Apoi, ca toți ceilalți, a fost tânăr și frumos, s-a căsătorit cu o fată din satul vecin. Ea s-a mutat la el. Au avut-o pe mama mea. Așa cum s-a dovedit, bunica avea probleme de sănătate. După mama mea, a născut 3 copii morți. Îmi amintesc vag de bunică și de bunic. Când m-am născut, bunica nu mai era. Mama m-a crescut singură. Ea s-a căsătorit cu tatăl meu. Pot spune că nu l-am văzut niciodată. Apoi am plecat în oraș și l-am cunoscut pe tatăl tău. Așa a fost. În timp ce vorbeau, drumul a trecut repede. În sfârșit, trenul s-a oprit la stația dorită. Era aproape capătul. Mama, aici nu este niciun drum, a spus Victoria cu tristețe. Cum ajungem acolo? Totuși, au ajuns. Cumpărătorul promisese să vină la 3. Tamara Petrovna a deschis vechea poartă, deși nu mai era nevoie. Cu câțiva ani în urmă, Tamara și soțul ei au înfășurat întreaga proprietate cu plasă, pentru că nu avea sens să pună un gard nou. Nu se mai gândeau să se întoarcă aici. Femeia se uita în jur. Zăpada era peste tot. A deschis cu grijă ușa. În interior nu mai era aproape nimic. În ultima dată, au ars mobila stricat, au dat ceva vecinilor pentru lemne. Aici, fiica mea, a început povestea noastră, a suspinat mama în această mică colibă. Nu aș vrea să mă întorc în acele vremuri. Doamne, cât de sărăcăcios era totul, a tremurat Victoria. Mama, cum au trăit oamenii atunci? Ce vrei? Războiul tocmai s-a terminat,
iar oamenii erau pierduți. Bine că străbunicul a terminat aproape casa înainte de începerea acțiunilor de război, altfel străbunica ar fi murit cu amândoi copiii. Victoria se simțea foarte inconfortabil în acest loc rece. S-a auzit un semnal de mașină. Mama a privit afară. Victoria a ieșit după ea. Au deschis poarta. În fața lor a apărut un SUV scump. Bună ziua! Zâmbea un necunoscut. Victoria s-a uitat la el. Părea că totul e în regulă, dar imediat a stârnit suspiciuni în ea. Era îmbrăcat scump și părea foarte încrezător. Permiteți-mi să văd casa, a cerut el și a intrat în curte. Mama și fiica au mers după el. Bărbatul a inspectat 2 camere și a ieșit afară. Grădina i-a atras atenția. Magazia nu mai exista de mult. Voi face câteva fotografii, a întrebat el. Cumpărătorul mi-a cerut să fac un mic videoclip și câteva fotografii. Deci, nu tu vrei să cumperi casa? S-a mirat Tamara Petrovna. Mi se pare că am vorbit la telefon cu tine. Da, cu mine. Eu sunt agent imobiliar, a zâmbit el. Omul care vrea să cumpere casa voastră nu locuiește în Rusia, dar va veni la tranzacție. Au vorbit puțin. Victoria s-a gândit. Toată această poveste îi se părea ciudată. De ce îi trebuie acest gunoi? Nu a putut să se abțină. Ce vrea să facă aici? Să deschidă o fermă? Nu, pentru nevoile personale. A răspuns agentul pe scurt. Ei bine, te voi suna. Proprietarul este dispus să-ți ofere chiar puțin mai mulți bani pentru casă. Da, suntem de acord, a râs Tamara Petrovna. Bine, atunci aștept apelul tău. Victoria a crezut că bărbatul le va oferi să meargă cu el în oraș. A sărit ca o săgeată în mașina lui, ea nu a avut timp să scoată o vorbă. Iată un adevărat gentleman, a spus ea cu tristețe. Mama, va trebui să ne întoarcem din nou cu trenul. Vânzătoarea se uita nemulțumită la oaspeți. Tamara și Victoria au stat într-un loc cald aproape 1 oră și jumătate. Afară era imposibil să aștepți trenul, altfel ar fi înghețat de mult. Toată ziua liberă s-a dus pe apa sâmbetei. Obosită, fata s-a așezat pe un taburet în hol. Mama, am înghețat atât de tare. Hai să punem ceainicul, a spus ea. Acum ne vom încălzi. Constantin, am venit. Soțul dormea. Citise o carte și a adormit așa. Tamara nu l-a trezit. Ele au închis ușa de la bucătărie și au început să cină. În acea zi, Victoria s-a culcat devreme. Se simțea foarte frig, dar perspectivele de a câștiga ceva din vechea casă a străbunicului o bucurau. Fata se plimba într-un loc frumos. Era singură. Victoria se simțea fericită. A observat cum un bărbat necunoscut se apropie de ea. Bărbatul s-a oprit. Se uita la ea cu atenție. Victoria s-a simțit stânjenită. Nu vin de casa mea, a spus necunoscutul. Am îngropat o comoară acolo. Îți va aduce mulți bani. Victoria a deschis brusc ochii, deoarece respira mai repede. Ce a fost asta? Fata a sărit în picioare și a aprins lumina. Inima ei bătea cu putere. A fost străbunicul meu? Ceasul arăta 3 noaptea. Victoria nu a vrut să-și trezească mama, dar era hotărâtă să-i povestească totul dimineața. Victoria, ce comoară? A râs Tamara Petrovna. Acolo au trăit 3 generații, nu au găsit nimic. Mama, te rog, l-a implorat ea. Vrei? Vara voi lucra și îți voi da bani pentru casă. Te rog, nu o vinde. Mama nu a fost de acord mult timp, tatăl s-a amestecat în conversație. El a susținut-o pe Victoria. Bine, atunci trebuie să sun agentul imobiliar pentru a anula tranzacția. Și a spus-o cu destulă hotărâre. După amiază, Tamara Petrovna s-a gândit. A luat telefonul și a format numărul agentului. Cum s-au răzgândit? În vocea lui s-a auzit supărare. Dar ați promis. Omul s-a pregătit deja. Îmi pare rău, dar nu pot, insista vânzătoarea. Încă o dată îmi pare rău că s-a întâmplat așa. A închis. Desigur, Tamara Petrovna era foarte nemulțumită, dar Victoria i-a promis că, imediat ce va cădea zăpada, va căuta în casa străbunicului cu un detector de metale. Apoi totul a revenit la normal, iar casa străbunicului a fost uitată. Așa a venit luna mai. Victoria, vii cu noi? Au venit băieții la colega de curs. Hai, deja m-ai săturat cu problemele tale. Bine, a răspuns ea nemulțumită. Nu mai am liniște de la voi. Nu mă veți lăsa în pace.
Băieții s-au îndreptat spre parc. Acolo puteau sta la o cafenea și se puteau odihni. Toți aveau un singur subiect în minte: sesiunea. Încă un an și gata, a spus cu voce tare un băiat cu părul deschis. Ascultați, o să-mi fie dor de el. Nikita, nu-mi face haz de nota mea, a râs prietenul lui, să ardă, n-aș vrea să-l mai văd vreodată. Despre cine vorbiți? A intervenit o fată în conversația lor. Nu cumva vorbiți despre institutul nostru? Despre cine altcineva? A răspuns colegul. El este cauza tuturor nenorocirilor mele, a tuturor nopților nedormite și a suferințelor. Victoria a luat înghețata și a început să se plimbe aproape de mese. Păsările cântau și voia să trăiască. Fata s-a apropiat de un copac mare și s-a sprijinit de el. Ochii ei s-au închis imediat. Îmi pare rău, a auzit brusc și din surpriză a lăsat înghețata din mână. Îmi pare rău, nu am vrut, a palidit tânărul. Îți voi cumpăra una nouă. Doamne, ce am făcut? Nimic, a zâmbit Victoria strâmb. M-am săturat deja. A ridicat resturile și le-a aruncat în coșul de gunoi. Nu, așa nu se poate, insista necunoscutul. Hai, vreau să-ți cumpăr o înghețată nouă. Victoria s-a opus cât a putut, dar băiatul s-a dovedit a fi foarte insistent. Nu voia să se întoarcă cu tânărul la prieteni. S-au îndreptat spre ieșire. Acolo era un mic magazin. Mulțumesc, i-a mulțumit Victoria băiatului. El nu pleca. Fata s-a uitat la el nedumerită. Știți, e atât de ciudat. A roșit. Voiam doar să vă întreb cum să ieșim de aici. Și iată-ne aici. Maxim a întins mâna. Am venit recent în orașul vostru, așa că nu știu nimic. Da? S-a mirat Victoria. De unde ești? A întrebat ea. Fetei i s-a părut că tânărul era bine crescut. Am venit la rude pentru vară, a răspuns Maxim. Așa s-a întâmplat că anul trecut am terminat institutul, apoi am început să lucrez. Mi-au oferit un loc bun, dar din septembrie. Tatăl mi-a permis să mă odihnesc puțin. Pentru că imediat după institut am început să lucrez. De fapt, am lucrat în toată anul 5. Înțeleg. Eu mai am un an. A suspinat Victoria. Și eu aș merge la muncă. M-a săturat deja institutul. Poate facem o plimbare? A propus brusc băiatul. Dacă nu ești ocupată. Mătușa mea nu este foarte interesată de locurile pentru tineri, iar eu aș vrea să văd totul cu voi. Bine, a fost de acord Victoria. Era interesată să vorbească cu o persoană nouă, deși un astfel de comportament era ciudat pentru o fată. Tinerii au vorbit mult despre ei înșiși. Ce probleme aveau atunci? În principal, își aminteau de institut. Acesta ocupa un loc prea mare în viața lor. După aproximativ 40 de minute, telefonul Victoriei a sunat. A văzut numărul unui coleg. Victoria, unde ești? A întrebat el îngrijorat. Te-am pierdut. Ești deja acasă? Cerea băiatul un răspuns. Aproape, a râs ea. Nikita, îmi pare rău, dar sunt obosită. Promit că data viitoare voi sta cu voi până la sfârșit. Întotdeauna faci așa, a răspuns el supărat și a închis. Victoria a zâmbit. Uneori se părea că băiatul îi acorda prea multă atenție. Aveți probleme? A adus-o Maxim înapoi la realitate. Pot să te ajut cu ceva? Nu, doar colegii m-au pierdut. Am stat împreună la o cafenea, a răspuns ea. Victoria nu a observat cum au trecut aproape 2 ore. S-a trezit. Maxim părea, de asemenea, îngrijorat. Vrei să vezi un club de noapte? A propus ea băiatului la revedere. Nu merg în astfel de locuri, dar pot să-ți arăt cel mai bun din orașul nostru. Nu, aș prefera ceva mai liniștit, a răspuns Maxim. Hai să începem cu clasicul. Ce zici de un film? Te invit. Victoria a fost de acord. Era plăcut să fie în compania tânărului. Până în acel moment, fata nu a arătat nicio înclinație spre romantism sau aventuri. De aceea, nu a avut până acum un băiat. Un băiat interesant, se gândea ea pe drum spre casă. Maxim aproape că a condus-o până în cartierul ei. Victoria nu se aștepta de la ea însăși, dar aștepta cu nerăbdare întâlnirile cu Maxim. S-au întâlnit sâmbătă. Se pare că e bine, se învârtea fata în fața oglinzii, ceea ce era de asemenea neobișnuit pentru ea. Unde te duci? A întrebat-o mama. Victoria, trebuie să rezolvăm ceva cu casa. Și de ce te-am ascultat atunci?
Nu am mai fi avut această problemă. Mama, promit, în vacanță vom merge acolo și vom vedea, a sărutat-o fiica ei. Eu la film. A ieșit din apartament. Victoria se grăbea, de parcă i-ar fi crescut arid. Fata avea o stare de spirit foarte bună. Se poate spune că, în ultima vreme, acesta a fost cel mai bun eveniment din viața ei. Salut! A văzut-o pe Maxim cu flori. Mulțumesc! S-a rușinat Victoria. Sunt foarte frumoase. Băiatul a deschis cu eleganță ușa, iar ei au intrat în centrul cu 5 etaje. Victoria a ales filmul, iar ei s-au îndreptat spre dulciuri. Maxim a cumpărat un pachet plin. Iar după film vom merge la cafea. I-a făcut cu ochiul el fetei, care s-a făcut roșie. Poate că asta este ceea ce se spune? Dragoste la prima vedere? Se gândea ea, uitându-se la noul ei cunoscut. Inima ei voia să sară afară și părea că bucuria nu va avea sfârșit. Victoria pur și simplu strălucea. Maxim îi arăta semne de atenție și se străduia să-și arate bunele maniere. Vizionarea filmului le-a adus amândurora o mare plăcere, iar după aceea au băut cafea cu un desert minunat. Vreau să merg înainte, spunea Maxim. Victoria, cât timp sunt tânăr, mi-ar plăcea să acumulez suficientă experiență, astfel încât mai târziu să pot conduce singur firma mea. Afacerea este o chestiune responsabilă, a suspinat ea. Nu m-aș aventura în așa ceva. Și, în general, îmi este foarte greu să arăt inițiativă. Când mă confrunt cu ceva serios, simt întotdeauna frică, a recunoscut ea. Se părea că Maxim o înțelegea. Victoria simțea asta. Pentru prima dată, dorea să se deschidă unei persoane. Au discutat despre subiecte foarte serioase. Fata simțea că parcă l-a așteptat. Îți mulțumesc pentru seară, i-a spus Victoria lui Maxim. Am petrecut-o foarte bine. Da, a zâmbit băiatul, și îți sunt recunoscător. Se pare că avem multe în comun. A atins-o pe mână. Victoria s-a dus la culcare, dar în capul ei se auzea mereu vocea băiatului. Nu voia să mintă, îi plăcea foarte mult. Din acel moment, Maxim nu a ieșit din gândurile și sentimentele ei. Se întâlneau de câteva ori pe săptămână. A început sesiunea, iar Victoria era foarte ocupată. Dar chiar și în timpul examenelor, Maxim era cu ea. În cele din urmă, Victoria s-a eliberat. A început să se întâlnească cu băiatul în fiecare zi. Victoria, mergem la lac. Odată m-a sunat un prieten. Te voi lua. Nikita, îmi pare rău, dar nu pot, a răspuns ea. Mă voi duce cu băiatul meu. Ce surpriză! Dar cine este? S-a mirat el. Vasilieva, nu mi-ai spus nimic. Data viitoare te voi suna și voi afla că te-ai căsătorit. Nikita, ei bine. Nu știa fata cum să-i explice că sunt deja adulți și fiecare dintre ei ar trebui să aibă o viață personală. Bine, să trecem peste asta. A răspuns el trist. Îmi pare rău că ai ieșit din compania noastră. Așa cum se spune, îți doresc tot binele. Nikita, a strigat Victoria, dar era deja prea târziu, el se deconectase. Îmi pare rău, a suspinat ea. Era iulie. Victoria nu a mers niciodată la țară. Ajuta din când în când pe mama și tata la cabană, dar își petrecea mai mult timp cu Maxim. El nu plănuia să rămână atât de mult la mătușa lui, dar deoarece relația cu Victoria s-a dezvoltat, a decis să petreacă toată vara aici. Te voi aștepta, i-a spus el odată. Vei termina anul 5 și vei veni la mine, plănuia el. Nu știu cum voi rezista fără tine, a suspinat ea. Când mă gândesc că nu ne vom vedea mult timp. Voi veni, a liniștit-o tânărul. În plus, s-a bâlbâit. Victoria, putem să ne căsătorim în septembrie. Vreau să discut despre asta cu părinții. Ei vor să vină și ei aici. Da? S-a mirat ea. Vrei să mă prezinți lor? A ținut mireasa respirația. Ei bine, desigur, totul este serios între noi. Victoria, ai nevoie de mine. S-a uitat atent în ochii ei. Vreau să mă căsătoresc cu tine. S-a apropiat de el. Fata se simțea fericită de cuvintele lui. Te pregătești să te căsătorești? A întrebat-o serios pe Victoria Tamara Petrovna după câteva zile. Poate. A zâmbit ea. Cel puțin. Maxim îmi place foarte mult. Și de ce aflu eu ultima dată despre asta? A reproșat mama fiicei. Al doilea om îmi spune că te-a văzut cu un străin, iar tu taci. Mama, ei bine.
S-a făcut roșie Victoria. Crezi că este atât de simplu să vorbesc despre asta? Aveam nevoie de timp. Eu nu am avut niciodată un băiat. Când îl vom vedea? Oare doar la nuntă? A râs isteric ea. Victoria, ai deja atâția ani, iar tu ești ca un copil mic. Fiica a plecat în camera ei. Voia să viseze. Cuvintele lui Maxim îi provocau căldură și fericire. Voi deveni soția lui. A zâmbit visătoare. Doamne, sunt atât de fericită. Îți mulțumesc că pe drumul meu a apărut Maxim. Ne-am întâlnit atât de neașteptat, dar nu a fost întâmplător. Victoria aproape că nu comunica cu nimeni din institut, rareori cineva o suna, s-a cufundat complet în relația ei. În curând, Maxim i-a spus că părinții lui vor veni în 2 săptămâni. Sunt atât de emoționată, i-a mărturisit ea lui Maxim. Maxim, spune-mi, cum sunt ei? Sunt cei mai obișnuiți. Nu a vrut să spună nimic. Nu-ți fie frică, te iubesc. Și asta înseamnă că totul va fi bine. Victoriei îi plăcea să creadă în asta. În acele zile, avea senzația că este ca într-un zid de piatră. Victoria credea că așa ar trebui să fie un bărbat adevărat, ca Maxim al ei. În ciuda tuturor neliniștilor ei, aștepta întâlnirea cu părinții băiatului. În ochii ei păreau intelectuali. Victoria era sigură că a avut noroc. Maxim era un băiat promițător. Și nu era vorba că nu intenționa să lucreze, pur și simplu fata dorea să trăiască mai bine decât părinții ei. A așteptat cele 2 săptămâni. Și iată că, într-o seară, Maxim i-a spus că mama și tata lui au sosit. Victoria, mâine ne așteaptă la restaurant. I-a adus vestea bună logodnicul. Mama și tata vor să te cunoască. Apoi vor discuta cu părinții tăi despre nuntă. Naiba! A strigat bărbatul cu toată gura. Ce femeie stupidă! I-am oferit de 3 ori mai mult. A lovit masa cu pumnul. Soția a tresărit. Știa cât de important era acest lucru pentru soțul ei. Vova, poate ar trebui să mergem acolo noaptea-și? A propus ea pentru a câta oară. Tu chiar înțelegi despre ce vorbești? A aruncat el o privire urâtă. Vrei să avem probleme? Încă mă vor acuza de o crimă din urmă cu 100 de ani, mă vor face să răspund pentru bunicul meu. S-a întors și a plecat în camera lui. Totul în el fierbea. A petrecut atâția ani căutând, iar acum, când soarta i-a sourit, totul s-a dus de râpă. Vladimir a deschis din nou computerul și a scos 2 hărți. Putea spune cu exactitate unde a îngropat acel tip comoara. Când au venit ultima dată, a studiat zona cu un aparat special. Programul computerizat a reușit să calculeze că locul se afla la 10 metri de grajd. Chiar în centrul curții. A intra acolo și a căuta ar fi fost sinucidere. În primul rând, de ambele părți ale casei vechi mai locuiau vecini. În al doilea rând, deși nu era cetățean al Rusiei, această activitate l-ar fi costat foarte mult. Această poveste Vladimir a auzit-o de la tatăl său. Odată, acesta i-a povestit despre bunicul său. Nimeni nu a dat importanță acestui lucru. Bunicul a murit în Kazahstan. Timpurile s-au schimbat. Tatăl lui Vladimir visa la o viață diferită. A părăsit stepă și a mers la Astana, unde și-a întâlnit soția. Aceasta s-a dovedit a fi nemțoaică. Și imediat ce au primit aprobat, au plecat în Germania. Dar mentalitățile erau atât de diferite, încât părinții lui Vladimir s-au mutat în Alsacia. Acolo se vorbea nu doar germană, ci și franceză. La acea vreme, Alsacia a devenit din nou franceză. Și aici totul a fost greu. Toată familia lui Vladimir avea dublă cetățenie, așa că mergeau din când în când în Kazahstan. Visurile lui de viață ușoară și bogată în Europa nu s-au împlinit. Acolo, ca și peste tot, trebuia să muncești. Dar Vladimir a visat mereu la o viață fără muncă. Și așa s-a întâmplat că, într-o zi, soarta l-a adus în contact cu o persoană neobișnuită. Au început să discute. Mă ocup cu depozitele, l-a surprins pe Vladimir. În vremurile Imperiului, au fost ascunse foarte multe aur și bijuterii. Viața atunci era neliniștită și oamenii voiau să se protejeze. Și cum se face? A vrut să râdă de el Vladimir, judecând după faptul că închiriază o locuință, nu a reușit să găsească nicio comoară. Merg mereu în Rusia, a spus el. Nu e atât de simplu. Deși în Rusia sunt mulți oameni dispuși să cumpere astfel de lucruri, trebuie să acționezi foarte precaut. Am o vilă în Italia, în Germania o casă superbă, în Alsacia mă pot considera în vacanță. Și cum reușești asta? Se pare că, la descoperirea unei comori, trebuie să plătești statului,
s-a simțit jenat bărbatul. La noi așa este, dar în Rusia poți găsi căi, a râs el. Cel mai important este să știi cui trebuie să plătești. Eu am auzit o legendă, și-a amintit Vladimir de bunicul. A aruncat câteva cuvinte despre locul în care, conform tatălui său, acesta a găsit comoara. Da, a fost așa, l-a șocat interlocutorul său. Am fost acolo, am căutat, dar nu am găsit nimic. Dar știu sigur că acolo erau bijuterii foarte scumpe și multe monede de aur. Atunci aurul era de cea mai bună calitate. Va avea noroc cel care va găsi totul. Sau poate că deja a găsit. Cuvintele lui l-au atins profund pe Vladimir. A visat toată viața ca milioane să-i cadă din cer. Și iată-le, ora lui de glorie. Cu atât mai mult cu cât Vladimir dorea de mult să se întoarcă în Kazahstan. Acum 5 ani s-au mutat din nou. Fiul său a început să studieze la Moscova. Părinții mergeau din când în când în Franța, nu au reușit să decidă unde să se stabilească. Bărbatul a venit în Kazahstan. A aflat totul despre acel sat în care a trăit bunicul său. A fost nevoie de ceva timp pentru ca bărbatul să se pregătească pentru a intra în Rusia. Și așa, cu un an în urmă, a vizitat pentru prima dată țara bunicului său. Imaginea care i s-a arătat era foarte jalnică. O casă pe cale de a se prăbuși, un gard din plasă. În general, s-a simțit dezamăgit la început. S-a întors acasă fără nimic. A blestemat călătoria și a decis să uite de acest lucru. Dar din nou, întâmplător, a aflat că există aparate care pot scana straturile superioare ale solului. A decis să-l scoată pe cel din nas. I s-a dat unul din Europa pentru utilizare temporară. Vladimir a venit în satul bunicului pentru a doua oară. Atunci a lucrat serios la acest lucru. A văzut cum a ieșit vecina, așa că străinul a rugat-o să-i arate casa, pe care era un semn de vânzare. Uitați-vă, s-a mirat ea. Toți pleacă de aici, iar tu vii aici, a râs cu voce tare femeia. Vladimir a inspectat întreaga proprietate cu aparatul său, a introdus datele în laptop. Femeia l-a privit cu suspiciune. Și ce este asta? A arătat ea cu degetul. Nu mi-ai spus că vei căuta ceva. Asta este o cameră, a declarat cu încredere Vladimir. Am făcut fotografii ca să le arăt soției. Altfel nu mă va crede. Toate voi, femeile, sunteți așa. Ei bine, da, a zâmbit vecina. Bine, eu plec, voi închide poarta, căci am treabă, trebuie să plec. După o astfel de inspecție amănunțită, Vladimir a avut o șansă. Bărbatul a stabilit că în curte, pe un teren de aproximativ 5 pe 5 metri, se află ceva. Nu avea nicio îndoială că este o comoară. Dar cum să o scoată de acolo? Primul lucru care i-a venit în minte a fost să cumpere casa. Vladimir a angajat un agent imobiliar, iar totul mergea bine. Dar proprietara a refuzat brusc vânzarea. Proastă! A blestemat din nou bărbatul. Ce femeie fără minte! Toată în bunicul ei. Acesta, de asemenea, se pare că a fost un idiot. Încă de 3 ori agentul de vânzări a încercat să o convingă pe Tamara, dar aceasta a rămas neclintită. Mama s-a certat cu fiica, dar totuși casa nu a fost vândută. Ne rămâne doar o singură soluție. Odată s-a apropiat de soția sa. Ira, va trebui să-l implicăm pe Maxim în toate aceste afaceri. Ai înnebunit? A protestat ea imediat. Lasă-l în pace. Vrei să se bage în această casă blestemată și... Nu vreau ca totul să fie legal. A declarat soțul cu furie. Are o fiică. Vreau să se căsătorească cu ea. Complet idiot, a sărit ea. De ce i-ar trebui lui această provincială? Nu, niciodată. În primul rând, ei locuiesc în centrul regional. A tăiat el. Și în al doilea rând, imediat ce vom lua comoara, Max se va despărți de ea. Nici o problemă. Vom inventa un motiv. Ce ne-ar putea face? Nimic. În ciuda tuturor opozițiilor soției, Vladimir i-a spus totul fiului său. Acesta era foarte asemănător cu el. Arogant, ambițios și având o pasiune pentru bani. Și, de preferință, fără muncă. Sunt de acord, a răspuns imediat Maxim. Voia cu disperare să se întoarcă în Europa, dar tatăl a insistat să se înscrie la Moscova. Dar cu o condiție. Vladimir și-a încrucișat brațele pe piept, știa prea bine cine este fiul său. Jumătate din bani îmi revine mie, iar eu, în sfârșit, voi trăi viața mea. Nu și-a îndepărtat privirea de la el. Bine, a fost de acord tatăl cu dinții strânși,
dar doar dacă tu găsești comoara. Restul nu contează. O voi găsi, a declarat el cu încredere. Cel mai important este ca fata să fie drăguță. Nu mă voi căsători cu o urâtă. Așa au început să se pregătească pentru cea mai importantă afacere din viața lor. Maxim a venit în orașul în care Victoria locuia cu părinții. A găsit-o repede, deoarece agentul imobiliar a făcut câteva fotografii neobservate și i-a comunicat adresa exactă a fetei. Vecinii i-au arătat unde locuiește. Victoria s-a dovedit a fi drăguță, iar Maxim a respirat ușurat. Iar restul, cum se spune, este o chestiune de tehnică. Maxim putea ușor să flirteze cu fetele. Era căutat de sexul slab în Moscova. Așa că a înțeles rapid caracterul Victoriei și a început să-i facă pe plac. Tatăl dorea ca el să sugereze după nuntă că el și Victoria vor vinde casa bunicii. Aceasta urma să fie cumpărată de o persoană angajată. Înainte ca casa să-i fie transferată, băiatul trebuia să găsească comoara sub pretextul că pregătește casa și terenul pentru vânzare. Apoi el va pleca în Kazahstan și se va îmbolnăvi grav. Părinții îl vor ajuta să finalizeze divorțul, deoarece va trebui să-și ducă fiul la tratament în străinătate, altfel va avea nevoie de permisiunea soției, iar asta este o mare bătaie de cap. A venit ziua în care Vladimir și soția au venit la apartamentul închiriat al fiului. Băiatul a mințit puțin. Lucrase de mult timp acasă la computer. Era programator. Maxim a terminat într-adevăr institutul anul trecut și la început a stat în birou. Dar înainte de această afacere, a renunțat și a început să lucreze pentru el. În ziua întâlnirii cu viitoarea mireasă, toți erau puțin nervoși. Lui Vladimir nu-i păsa de Victoria, îl interesa doar comoara. Suma estimată pe care i-a spus-o atunci omul cunoscător i-a dat peste cap. Voia să obțină comoara cu orice preț. Dacă este cazul, la masă vom vorbi în franceză, a propus mama lui Maxim. Sunt sigură că ea nu va înțelege niciun cuvânt. De acord, a răspuns fiul. Victoria nu se distinge prin inteligență. Ea în general învață prost la institut. Ce-i trebuie ei franceza? A râs el. Irina și bărbații ei arătau pur și simplu uimitor. Femeia voia imediat să arate că fac parte din înalta societate. Maxim s-a pregătit să meargă la logodnica sa. Trebuia să o aducă pe Victoria cu taxiul la restaurant. Tânărul a sunat la ușă, iar Victoria a deschis imediat. Arăta de asemenea minunat. Salut! A sărutat-o logodnicul. A luat-o de mână și a dus-o afară. Totul va fi bine. O liniștea el, simțind neliniștea Victoriei. Taxiul s-a oprit în fața restaurantului. Băiatul a deschis ușa și a ajutat-o pe fată să iasă. Victoriei îi plăceau bunele lui maniere. Cu atât mai mult cu cât erau la timp. Bună ziua! S-a apropiat Maxim de părinți. Iată-ne și noi. Mama, tata, cunoașteți-o. Aceasta este prietena mea Victoria. Irina Mihailovna, iar acesta este Vladimir Victoriatorovici, s-a prezentat mama băiatului pe sine și pe soț. Foarte plăcut, s-a făcut roșie Victoria. Din cauza emoțiilor, îi uscase buzele. Maxim a tras scaunul, iar fata s-a așezat. Cu o mână tremurândă a luat un pahar cu apă. Mama lui Maxim vorbea tot timpul ceva, iar deodată. Trebuie să o întrebăm, poate mama îi va dărui această casă blestemată, a auzit ea în franceză. Victoria s-a uitat nedumerită la Maxim. Acesta strălucea. Dar apoi a înțeles confuzia fetei. Am trăit mulți ani în Alsacia. Din când în când, părinții mei vorbesc în franceză. Nu-ți face griji. Vorbesc despre problemele lor, tu nu ești implicată. A atins-o pe mână băiatul. Dar cu cât părinții logodnicului vorbeau mai mult, cu atât Victoria înțelegea că nu este așa. O insultau și... Dar dacă ceva nu merge bine? Vorbea repede Irina Mihailovna. Ce se întâmplă dacă nunta nu va avea loc? Mama. L-a întrerupt fiul în rusă. Dar destul cu îngrijorările. Noi ne iubim. Nu-i așa, Victoria? A aruncat o privire la fata palidă. Trebuie să calculăm toate variantele. A trecut din nou la franceză. Am făcut atât de multe sacrificii pentru această comoară blestemată. Vreau să văd rezultatul. Îl vei vedea. A răspuns el cu răutate. Dacă nunta nu va avea loc, eu personal voi săpa tot curtea și o voi găsi. Și nu-mi pasă de legile lor. Sunt cetățean al altei țări. Și în general, crezi că bunicul meu a omorât acel idiot degeaba? El știa sigur că are comoara. Adevărul este că a mințit înainte de moarte, a spus că este sub grajd, dar îți dau cuvântul că este în centrul curții,
chiar sub picioarele noastre. Mă simt rău, a șoptit Victoria la urechea lui Maxim. Sunt foarte emoționată. Voi ieși la toaletă. Fata a zburat spre toaletă. S-a spălat pe față cu apă rece pentru a se liniști puțin. Trebuie să ascult până la capăt despre ce vorbesc. Vor să-i ia comorile străbunicului meu. S-a întors repede. Părinții tânărului îi zâmbeau în continuare. Din când în când, reveneau la limba străină. Cu acești bani, mai târziu poți să te căsătorești chiar și cu o prințesă, i-a făcut cu ochiul tatălui Maxim. Principalul lucru este ca această proastă să fie de acord să se căsătorească cu tine, iar apoi vom aranja totul. Vladimir s-a uitat la Victoria și i-a zâmbit. S-a făcut roșie. Au numit-o proastă. Cu greu Victoria a reușit să reziste până la sfârșitul cinei. A cerut mai devreme să o ducă Maxim acasă. Îmi pare rău, am fost foarte nervoasă, îi tremurau mâinile. Victoria își controla cu greu lacrimile. Nu-i nimic, totul va fi bine, a mângâiat-o pe umăr Irina Mihailovna. Cel mai important este că, în sfârșit, ne-am cunoscut. Victoria, palidă, s-a așezat în taxi. Tânărul a dus-o acasă. A sărutat-o pe Victoria lângă intrare și s-a dus la părinți. Picioarele nu o mai duceau. Victoria a ieșit afară, îi lipsea aerul. Fata a lăsat lacrimile să curgă, pentru ca părinții ei să nu observe nimic. Doamne, ei au orchestrat totul, a plâns ea. Le trebuie doar casa străbunicului. Șiat. Iar eu, proasta, am crezut. În acel moment, Victoria era atât de speriată încât nu știa ce să facă. Pe de o parte, era supărată pe Maxim, care pur și simplu o păcălise. Pe de altă parte, voia să meargă la poliție. Nikita, a sunat un coleg de clasă cu care se înțelegea bine. Ești ocupat? Ce, plângi? A întrebat el imediat. Victoria, ce s-a întâmplat? Te simți rău? Da. A plâns din nou. Am intrat într-o poveste foarte neplăcută. Nu știu ce să fac. Vin imediat, a răspuns el și s-a deconectat. După 40 de minute, el deja stătea cu Victoria pe o bancă lângă intrare. Nu înțeleg cum s-a întâmplat asta, își vărsa fata sufletul. Nikita, este doar un joc pentru câștig. Sună-ți mama, a ordonat băiatul. A vorbit cu Tamara Petrovna și a cerut ca Victoria să fie lăsată să meargă la o petrecere cu noaptea. Ei bine, mă cunoști, sunt un băiat serios, l-a convins tânărul. Vor fi Sia, Lenca și Katca. Bine, lasă-mă să vorbesc cu ea, a cerut Tamara Petrovna. Victoria, doar fără prostii. Mama, ce spui? A râs ea isteric. Eu, aș putea spune, sunt deja o femeie căsătorită. Sar repede, a spus băiatul, imediat ce ea a încetat să vorbească. Trebuie să ne grăbim până dimineața. Mai întâi mergem la cabana noastră, voi lua lopetele. Au mers în tăcere. Tânărul se gândea la această poveste, iar Victoria suferea din cauza durerii sale. Se pare că străbunicul acestui Maxim l-a omorât, a rostit Nikita. Da, în orice moment sunt plini de ticăloși. Nu doar că l-au distrus pe ruda ta, dar acum strămoșii lui vor să obțină comoara lui. Nu au deloc rușine. Da, a suspinat Anna. Nikita, spune-mi, ai putea să distrugi viața cuiva pentru bani? Nu, a răspuns el imediat. De ce mi-aș mai folosi capul? Vreau să câștig bani singur. Și în general, nu aș putea niciodată să omor pe cineva. Poate, doar din greșeală, în autoapărare, în alte cazuri nu. A da o bătaie, da, dar a lua viața, pentru mine este pur și simplu sălbatic. Este anul 21. Oamenii ar trebui să învețe umanitatea. În viață sunt atât de multe lucruri interesante. Cum poți să te gândești la astfel de lucruri? Cu atât mai mult, pentru că apoi ți se va întoarce. Ei nu se gândesc la asta, a șoptit Victoria, probabil sunt sigur că pentru ei, bumerangul nu se întoarce. În general, este o temă interesantă, a râs el, pentru a relaxa tensiunea. Știi că aborigenii făceau două tipuri de bumeranguri. Unul se întorcea la ei, iar celălalt nu. Iată-ți primitivele triburi. Asta este legile fizicii, mai exact, ale aerodinamicii. Dar poate că este doar o fantezie bolnavă? S-a uitat la el fata. Nikita, nu există nicio comoară acolo. Atunci consideră că doar ne vom plimba. A zâmbit el. Victoria, ai ratat deja atât de multe evenimente importante în compania noastră.
Au trecut aproape 2 ore. Nikita a condus bine mașina, așa că ei nici nu au observat drumul. Dar acum vine partea cea mai interesantă. S-a oprit ca să pornească navigatorul. Of, niciun fel de felinar. Cum trăiesc ei acolo? Nu știu. Fata a ridicat din umeri. Slavă Domnului, mama a plecat de aici, altfel și eu aș fi zăcut aici. Când satul se dezvoltă, nu e înfricoșător să zaci. E înfricoșător când totul se oprește. Atunci e nenorocire. Nikita a repornit mașina și au plecat după indicațiile robotului. În curând, mașina s-a oprit lângă o casă abandonată. Ei bine, asta e? A întrebat el pe Victoria. Aceasta a dat din cap afirmativ. Atunci ieși, am ajuns. Dar dacă ne văd vecinii? S-a speriat ea. Nikita, nu va veni poliția la noi? Și ce dacă? E casa ta. Poți să organizezi o discotecă în curte. Ai dreptul. A scos din portbagaj lopeți. Hai, pregătește-te. Va trebui să saci și tu. Abia acum Victoria și-a dat seama că era în tocuri și în rochia ei nouă și scumpă. Na, la asta nu ne-am gândit, a spus Nikita, întorcându-se în mașină. Îmbracă-mi hainele, iar eu voi scoate o robă. Am una veche, în caz de nevoie. Lumina lunii era suficientă. Tinerii au delimitat centrul curții. Nikita a început să sape. A estimat că, după atâția ani, pământul s-a așezat, așa că comoara ar putea fi fie adânc, fie aproape de suprafață. Victoria s-a alăturat lui. Vecinii dormeau, așa că nimeni nu i-a deranjat. Au trecut 3 ore. Tinerii erau deja obosiți. Stăteau în groapă, dar nu au găsit nimic. Nikita, cred că nu există nicio comoară, a spus fata printre lacrimi. Te rog, hai să mergem acasă. Încă puțin, Victoria, mai ai răbdare, a îmbrățișat-o el. Înțelegi, nimeni nu a găsit această comoară. Înseamnă că este ascunsă undeva aici. Chiar dacă nu în acel loc, atunci în altul. Sunt obosită. S-a așezat pe pământ. Victoria s-a uitat la el și a închis ochii. Nici măcar nu-mi vine să trăiesc. Lasă asta, s-a apropiat băiatul de ea. Victoria, e doar o prostie. Ce dacă prima dragoste s-a dovedit a fi nefericită? În schimb, acum vei începe să înțelegi bărbații. Mi-ar plăcea, s-a ridicat fata și a luat o lopată în mână. Dar tu ai iubit vreodată? A pus ea o întrebare ciudată. Da, a răspuns Nikita în șoaptă. Dar, din păcate, ea nu mi-a acordat atenție. De ce? I-ai spus vreodată despre sentimentele tale? A întrebat Victoria cu interes. Nikita, ești un tip grozav. Nu i-am spus. Mi s-a părut că totul era clar. Dar ea nu mă observa. A suspinat și a înfipt cu toată puterea lopata. A sunat. Ce e asta? S-a speriat el. Victoria, aici e ceva. Fata a alergat la el și au început să sape împreună. Aici e ceva. Bătea inima băiatului. Victoria, mi se pare că e un fel de cufăr. Trebuie să acționăm cu prudență. După o jumătate de oră, bănuiala lui s-a dovedit a fi adevărată. Tinerii au văzut un fel de cutie de fier. Așa, acum trebuie să o scoatem. A încercat să tragă băiatul. Wow, ce greu e! Cum a reușit să o aducă aici? Nu știu. A spus Victoria, șocată. Nikita, crezi că e comoara? Dintr-un motiv oarecare, sunt sigur de asta, a râs el isteric. Dar nu e explozibil. Cel puțin, așa sper. Împreună au reușit să ridice vechiul cufăr de fier. Nikita s-a gândit. Nu era nicio posibilitate să rămână acolo. Au reușit cumva să-l bage în portbagaj, au strâns lucrurile și au plecat la cabana băiatului. Ce noapte, a suspinat Nikita când au ieșit pe autostradă. Știi, am impresia că cineva ne urmărește și acum va începe o urmărire. Nu spune asta, eu simt același lucru, a spus fata cu frică. Așa, fără panică, a ordonat el fie ei, fie lui însuși. Totul va fi bine. La cabana noastră îl vom deschide. Acolo se va clarifica totul. Era deja ziua când tinerii au ajuns la satul de vacanță. Nikita deja adormea, dar era responsabil pentru mașină. Victoria dormea. El i-a aruncat o privire bâlândă. Băiatul a sărit afară ca să deschidă porțile. Fata s-a trezit din zgomot. Era deja lumină. Hai să-l ducem în magazie, i-a spus băiatul. Apoi voi aduce uneltele și îl vom deschide. Tânărul s-a uitat în jur. Nu se vedea nimeni.
Într-o clipă, ei doi au tras cufărul în încăpere. Nikita a respirat greu aproape o jumătate de oră, îi era frică să folosească flexul. În cele din urmă, ceva a crăpat. Băiatul a spart lacătul și a deschis capacul. Victoria, mi se pare că asta e, a spus tânărul în șoaptă, văzând niște cârpe. Ei bine, hai să vedem. Nu a așteptat răspunsul. Nikita a scos totul pe podea. Acolo, în niște zdrențe, era o grămadă de bijuterii și monede de aur. Wow! Nu-i venea să creadă ochilor. Victoria, Doamne, asta e incredibil! Aproape o oră tinerii și-au revenit. Nikita a decis să ascundă deocamdată comorile la cabană. A închis seiful și au plecat acasă. Vorbește astăzi cu părinții, i-a spus el fetei la despărțire. Voi afla în ce organ trebuie să predăm comorile. Va trebui să dați o parte din ele ca impozit. Mama va fi de acord, a spus ea fără vlagă și a intrat în bloc. Când a intrat în apartament, tatăl nu mai era, iar mama deja se grăbea la muncă. Ce s-a întâmplat cu tine? A observat ea hainele murdare ale fiicei. Unde ai fost? Mama, s-a dovedit a fi adevărat, a plâns ea. Noi, eu și Nikita, am găsit comoara bunicului tău. Victoria i-a povestit totul. Tamara Petrovna a fost șocată de Maxim și de părinții lui. Trebuie să-i dăm în judecată. Agita mâinile. Uite, au găsit o jucărie. Nu doar că l-au omorât pe bunic, dar acum voiau să ne jefuiască și pe noi. Mama, eu mă voi ocupa de ei. Nu va fi nicio nuntă, a răspuns rece fiica. Să plece în toate cele 4 colțuri. Mama a fugit la muncă. Vrea să ia liber mâine ca să se ocupe de tot. Victoria a căzut pe pat și a adormit imediat. La 4 a deschis ochii, fata a observat 5 apeluri pierdute de la Maxim. Îi mai rămânea să facă cel mai important lucru. S-a mai adunat puțin și l-a sunat. Maxim, iartă-mă, a făcut o pauză ca să-l facă să se îngrijoreze. Dar nu putem fi împreună. Ne-am grăbit. Am întâlnit pe altcineva. Ce? Victoria? A auzit ea doar. După aceste cuvinte, fata a blocat numărul logodnicului. Bestie! A strigat Vladimir în toată apartamentul. Să moară această nenorocită! Nu se putea liniști. Totul, în noaptea asta vom merge în acest sat și vom săpa toată curtea. Cu greu a așteptat ocazia să continue această afacere. Vladimir și fiul său au ieșit din taxi. Întreaga sat dormea deja. Băiatul a trecut peste gard și a deschis poarta. Ah! A căzut invitatul nepoftit în groapă. Maxim a luminat cu lanterna și a văzut că au întârziat. Na, dracu! Blestemele tatălui s-au răspândit în jur. Să-te! Dar nici blestemele lui, nici cuvintele dure nu au putut îndrepta situația. Au fost nevoiți să aștepte în vechea casă până dimineața, până au reușit să cheme un taxi. Iar Victoria și mama ei s-au adresat organizației necesare. Tamara Petrovna a primit o sumă fabuloasă de bani. A dat câte o treime fiului și fiicei, ca să-i cheltuie după bunul plac. Nikita, salut! A sunat Victoria prietenului. Ești ocupat acum? Te rog, hai să ne întâlnim. Fata a mers în centru, deoarece băiatul lucra acolo. A scos un pachet mic. Ce e asta? Nu a înțeles el. Victoria, sunt sandvișuri? A glumit el și a desfăcut. Bani? De ce mi-ar trebui? Am decis să-ți dau partea ta. A zâmbit ea. Aici sunt exact jumătate din partea mea. 10 milioane. Ai înnebunit? A înfășurat el pachetul. Crezi că te-am ajutat din cauza asta? Nu vreau nimic. S-a îndreptat spre muncă. Nikita, așteaptă. Vreau să te recompensez. Te rog, acceptă acești bani, l-a implorat Victoria. Dacă vrei să-mi mulțumești, fă-o într-un alt mod. S-a întors la ea și, pe neașteptate, a îmbrățișat-o. Acceptă să vii la o întâlnire cu mine. Deci, tot timpul ăsta m-ai iubit, a ghicit fata. El a dat din cap. Atunci sunt de acord. Nikita a alergat și a ridicat-o în brațe. Nu mai spera că va face vreodată asta. Te iubesc, a sărutat-o pe Victoria. Și pentru mine totul asta e real.